Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la Zodia Balanță pentru luna mai sau cei cu ascendent, lună, soarele în Zodia Balanța. Din câte văd aici, există în viața voastră o persoană destul de toxică, o persoană care vrea să pară destul de inocent sau inocentă. Poate să fie vorba de o persoană brunetă, dar nu neapărat. Ideea este că, așa cum am spus, această persoană vrea să pară inocent sau inocentă, dar de fapt această persoană pentru voi este o persoană destul de toxică, este o persoană, aș putea spune, și chiar viciată, are destul de multe vicii pe care voi cred că le-ați trecut de multe ori cu vederea, însă acum parcă lucrurile se agravează din ce în ce mai mult, iar acum în luna mai această persoană aș putea să spun că își arată cornițele. Dacă până acum nu i-ați văzut cornițele acestei persoane, acum în luna mai le veți observa și cumva acest lucru vă va deranja destul de mult și chiar vă gândiți să luați niște decizii destul de importante în legătură cu relația voastră, cu viața voastră, pentru că voi meritați mai mult decât ce vă poate oferi această persoană. Voi sunteți genul de persoane care vreți în viața voastră o altă persoană care să știe să vă respecte, care să știe să vă fie alături, care să știe să vă vorbească, ceea ce această persoană nu cred că știe să facă. I-ați dat destul de multe șanse acestei persoane, poate că ați ajuns inclusiv la căsătorie cu această persoană în speranța că lucrurile se vor ameliora sau se vor îmbunătăți, cum vreți voi să-i spuneți, însă, din păcate, nu a fost chiar așa. Pentru cele care nu ați fost căsătorite cu această persoană, se pare că ați întâlnit o persoană nouă cu care urmează să vă căsătoriți. Dar asta nu înseamnă că această persoană care a fost destul de toxică în viața voastră nu vă urmărește. Această persoană vă urmărește într-adevăr pe rețelele de socializare. Această persoană vă urmărește din umbră, nu vă urmărește inclusiv pe rețele de socializare, întreabă inclusiv la prieteni sau chiar cunoștințe sau poate că colegi de muncă întreabă despre voi în permanență. În permanență se interesează ce faceți, cum sunteți și așa mai departe. De ce? Pentru că această persoană nu vă poate uita. Chiar dacă în acest moment nu sunteți într-o altă relație cu o persoană nouă, oricum această persoană urmează să vină în viața voastră pentru cei care acum sunteți singuri sau singure și da, într-adevăr, cu persoana respectivă puteți ajunge inclusiv la căsătorie. Dar asta nu înseamnă că această persoană nu o să vă mai urmărească, asta nu înseamnă că această persoană nu o să încerce poate să vă mai șantajeze, mai ales din punct de vedere emoțional. Asta nu înseamnă că această persoană stă departe de voi și gata și voi nu mai auziți nimic de această persoană. Din contră, veți auzi tot felul de lucruri. De ce spun că veți auzi tot felul de lucruri? Această persoană știe că voi sunteți o persoană empatică și atunci își pune prietenii și zice, păi sună-l să îi spui că mă simt rău sau că am nu știu ce problemă și așa mai departe, tocmai pentru a-i sări în ajutor. Dar nu neapărat pentru că are problemele respective, ci pentru că își dorește să se reîntoarcă la voi. Iar voi sunteți persoanele care alergați de fiecare dată atunci când o anumită persoană are probleme și tocmai pe asta mizează foarte mult. Pe lângă asta mai văd aici că cei care aveți copii împreună va miza foarte mult pe partea asta cu copilul, se va lega cumva de această relație
care este în legătură cu copilul. Este posibil să aveți aici doi copii, unul să fie la voi, unul la cealaltă persoană și atunci cumva să încerce, prin intermediul copiilor, indiferent de câți aveți împreună, să vă șantajeze. Deci aici trebuie destul de multă atenție, trebuie să știți foarte bine cum să gestionați situația. De ce? Pentru că în momentul în care o să vadă că nu o să vă mai poată manipula cum vrea, în momentul în care o să vadă că nu vă mai poate șantaja cum vrea, în momentul acela se liniștește. Dar până atunci nu, încă are în continuare speranțe, încă crede în continuare că dacă mizează pe copii, că vă șantajează cu copii, așa voi vă întoarceți la el sau la ea și lucrurile se rezolvă de la sine. Dar, din câte văd aici, voi v-ați cam săturat de toată această situație, pentru că nu cred că s-a întâmplat o singură dată, ci mai degrabă cred că s-a întâmplat de cel puțin 3 ori. Mai văd aici o inițială de P, o inițială de B, L, F, da? Văd că au existat și foarte multe minciuni aici între voi. Mai văd inclusiv faptul că urmează să mai aflați că ați fost mințită sau mințit în legătură cu anumite aspecte din viața voastră și poate, așa cum spuneam puțin mai devreme, această persoană vă șantajează spunând că nu se simte bine sau că are nevoie de ajutorul vostru într-un anumit fel, dar sunt doar minciuni pentru a vă atrage înapoi. Da? Deci de asta am și spus, aici trebuie puțină atenție din partea voastră, puțină vigilență, puțină grijă, pentru că altfel cădeți din nou în capcana acestei persoane. Văd că vreți să schimbați o anumită situație sau să porniți pe un nou drum. Văd că la acest drum nou sunteți sprijiniți sau sprijinită de o persoană, de un bărbat cu ochi căprui și este posibil să aibă inclusiv mustață. Această persoană încearcă să vă ajute cât de mult poate pentru a vă schimba viața, pentru a porni, așa cum am spus, la acest drum nou. Nu neapărat că între voi și această persoană este o relație de iubire sau pur și simplu poate să fie un frate, poate să fie o cunoștință, dar din cauza faptului că l-a emoționat situația voastră prin care treceți, această persoană își oferă pur și simplu ajutorul. Mai văd aici că peste 4 puncte sunt niște vești, dar sunt niște vești puțin șocante în prima fază când le auziți, dar nu vă afectează chiar atât de mult pe voi în principiu. Așa cum am spus, poate că totuși aceste vești vin din partea acestei persoane, vă șochează, dar dacă stați și le analizați, nu vă afectează foarte rău, dacă, așa cum am spus, dacă aveți grijă, pentru că de ce această persoană este posibil să spună că se simte rău, că are o boală incurabilă, că nu știu, orice de această natură, încât să vă facă să mergeți în vizită măcar la această persoană ca să vă poată manipula așa cum își dorește. Deci de asta am spus aici un pic de atenție în legătură cu această persoană în luna mai, pentru că altfel picați din nou în plasa acestei persoane și nu este cazul. A venit, ca să spun așa, a venit momentul în care să vă rupeți definitiv de această persoană, indiferent că aveți sau nu copii împreună. Da, puteți să spunem, în mare parte să comunicați de dragul copiilor, dar aveți grijă acolo unde puneți limită, pentru că dacă nu știți să puneți limită, bineînțeles că îi va fi foarte ușor acestei persoane să vă întoarcă din drum.
Mai văd aici pentru o parte dintre voi o cerere în căsătorie în luna mai, dar se pare că această cerere în căsătorie nu cred că este o cerere în căsătorie cu sentimente adevărate, ci cred că sunt anumite, nu știu, poate că această persoană nu vrea să-și asume anumite responsabilități, poate această persoană vă oferă acest inel doar pentru a vă ține în locul respectiv, în relația respectivă. Da? Deci văd că acest inel cumva este ca și o obligație, nu e ceva care vine din inimă și care, sau poate că se face prea repede, cine știe, această cerere în căsătorie și nu vă pică tocmai bine pentru că vi se pare că persoana se grăbește. Poate să fie și o astfel de situație. Dar acum voi, fiecare dintre voi știți exact la ce se referă această situație. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor în totalitate. În rest, aș putea să spun că este o lună destul de obișnuită. De aici mai mult trebuie să fiți atente, așa cum am spus, la persoana toxică de care v-ați separat. În rest, văd că aveți un prieten, cred, sau prietenă din zodia Berbec. Poate să fie și o altă zodie cornută, cum ar fi Taur sau Capricorn, dar mi se pare mai mult că este Berbec decât altă zodie cornută, o persoană care vă oferă sprijinul, o persoană pe care vă puteți baza, o persoană care vă este mereu alături. Cam astea au fost informațiile pentru voi pentru luna mai. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună mai cât mai frumoasă. La revedere!